Mai e puțin și vine Domnul. Binecuvântat să-i fie numele. Frați și surori, vă invit să rămânem ridicați. Deschidem Scripturile la pagina 1198. 2 Petru, capitolul 3, citim primele 14 versete. Pagina în Scripturi 1198. Să ascultăm, să urmărim cuvântul Domnului. Prea iubiților, aceasta este a doua epistolă pe care vă scriu. În amândouă caut să vă trezesc mintea sănătoasă prin înștiințări, ca să vă fac să vă aduceți aminte de lucrurile vestite mai dinainte de Sfinții Proroci și de porunca Domnului și Mântuitorului nostru dată prin apostolii voștri. Înainte de toate, să știți că în zilele din urmă vor veni batjocoritori plini de batjocuri, care vor trăi după poftele lor și vor zice: unde este făgăduința venirii Lui? Căci de când au adormit părinții noștri, toate rămân așa cum erau de la începutul zidirii. Căci în adins se fac că nu știu că odinioară erau ceruri și un pământ scos prin cuvântul lui Dumnezeu din apă și cu ajutorul apei, și că lumea de atunci a pierit tot prin ele, înnecată de apă. Iar cerurile și pământul de acum sunt păzite și păstrate prin același cuvânt, pentru focul din ziua de judecată și de pieire a oamenilor nelegiuiți. Dar, prea iubiților, să nu uitați un lucru, că pentru Domnul o zi este ca 1000 de ani și 1000 de ani sunt ca o zi. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței Lui cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Ziua Domnului însă va veni ca un hoț. În ziua aceea, cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi, printr-o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor pieri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului. Dar noi, după făgăduința Lui, așteptăm ceruri noi și un pământ nou în care va locui neprihănirea. De aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui, fără prihană, fără vină și în pace. Amin. Vă rog să vă reașezați, să vă reocupați locurile. Avem din nou acest privilegiu de a sta în prezența lui Dumnezeu, de a putea să ne închinăm înaintea Lui, de a-i aduce nevoile, problemele noastre, nu pentru că Domnul nu le-ar ști, ci pentru că avem încredințarea că făcând lucrul acesta îl bucurăm pe Domnul, fiind un fel de a ne exprima credința, încrederea în Domnul care ne binecuvintează. În vremurile în care trăim cu toții, în ultimul timp cel puțin, vedem o accelerare a evenimentelor de toate soiurile, aproape pe toată suprafața pământului. Apar tensiuni, apar conflicte, apar neînțelegeri și parcă nu doar oamenii se frământă, ci așa cum spune Scriptura, și creația se va frământa și pământul se va cutremura. Și oamenii parcă sunt cuprinși de un sentiment de confuzie, de teamă, de nesiguranță, ne simțim vulnerabili, auzim știri care ne îngrozesc și ne întrebăm: Doamne, ce se întâmplă? Oare chiar trăim vremurile de pe urmă? Pentru că am auzit de multe ori, noi în scurta noastră viață, când noi eram copii, auzeam pe părinți, pe bunicii noștri spunând: trăim vremurile din urmă și nu ne va prinde anul 2000 și Domnul se va întoarce. A trecut și anul 2000, au trecut mulți ani de atunci și n-a venit Domnul.
Și se instalează parcă o apatie în rândul creștinilor, care sigur are la bază și aceste mișcări care apar consecvent, constant, an de an și dau date. Se va întâmpla ceva, că se va înroși luna, se suprapun evenimentele și cu siguranță ceva se va întâmpla. Se întâmplă câte ceva. Dar oamenii, trecând ca și martori la acele evenimente și fără să vadă ceva spectaculos, încep să se întrebe, oare chiar va mai veni Domnul? Și parcă se inoculează în mintea noastră ceva din răutatea, în ghilimele, a celor despre care Petru vorbește că vor apărea în zilele din urmă și vor zice: unde-i făgăduința venirii Lui? Că de când erau părinții noștri mici, de când au adormit ei, de când ne știm noi pe noi, toate rămân la fel. Nimic spectaculos nu se întâmplă. Și cuvântul pe care Dumnezeu l-a pus în inima mea, l-am intitulat Vremuri rele, oameni buni. Vremuri rele, oameni buni. Trăim vremuri rele, trăim vremuri grele. Și pe zi ce trece, avem această certitudine, dacă privim la realitate, la evenimente, avem această certitudine că chiar trăim vremurile de pe urmă. Scriptura, când vorbește despre vremurile de pe urmă, sunt două cuvinte în limba greacă care vorbesc despre vreme. Și primul este Cronos, care definește vremea în scurgerea ei, timpul care trece cronologic. Și alt cuvânt este cuvântul Kairos, care vorbește despre vremuri sau perioade sau epoci sau ere. Un interval de timp mărginit de două evenimente. Când Scriptura vorbește despre vremurile din urmă, prin Petru în ziua de Rusalii, el parcă spune bisericii că au început vremurile din urmă. Și la revărsarea Duhului Sfânt, Petru zice: nu-i ce credeți voi, oameni buni? Nu-i nimeni beat, nu s-a îmbătat nimeni, ci aceasta este ceea ce a promis Dumnezeu prin Ioel, și anume că în vremurile din urmă va lucra prin Duhul Sfânt într-un mod aparte. Cu alte cuvinte, Petru bate un țăruș și spune: au început vremurile din urmă, vremea bisericii. Și trăim între acest tipar, acest țăruș pe care Petru l-a pus cu 2000 de ani în urmă, și ceea ce este în viitor, dar nu știm când, venirea Domnului. O așteptăm cu atâta dor, dar nu știm când va fi. Însă sperăm că se va întâmpla. Și tot mai mulți oameni, auzeam un păstor american care spunea, el mărturisea: eu n-am înclinația asta înspre profeție și nu m-a preocupat mesajul profetic în mod aparte, dar trebuie să mărturisesc, încep să cred tot mai mult că sunt generația care îl vom vedea pe Hristos venind pe nori. Analizând evenimentele, uitându-mă în Scripturi, spunea el, parcă începe să mă intereseze puțin altfel. Un mai mare interes să am pentru această măreață lucrare, pentru venirea Domnului, crezând că va fi în timpul vieții mele, spunea el. Acum, despre vremurile din urmă, Scriptura spune foarte clar că vor fi rele și vor fi grele. Și cuvântul pentru vremuri grele este cuvântul kalepos, care s-a mai spus în locul acesta. Ce înseamnă kalepos? Înseamnă greutate, înseamnă o aluzie directă la suferință, la chin, la tulburare. Și mai înseamnă și o aluzie la probleme, la răul dezlănțuit, la care omul nu găsește soluție. Și cuvântul acesta, kalepos, este folosit în Matei, capitolul 8, atunci când Scriptura vorbește despre acei îndrăciți din Gadara, care atât de răi erau, cumpliți, spune Scriptura, că nimeni nu mai avea curaj să treacă pe drumul acela. Kalepos.
cumpliți, o dezlănțuire demonică, o violență greu de explicat, greu de acceptat. Și ne uităm în vremea în care noi trăim astăzi și vedem întâmplându-se aceste lucruri, ca niciodată altă în istorie, altă dată. Și unii zic, frate, a fost greu dintotdeauna, au fost persecutați creștini dintotdeauna. E drept lucrul acesta. Și că într-o paranteză fie spus, prima prigoană cumplită împotriva creștinilor a început în luna aceasta, octombrie, anii 64 după Domnul Hristos, Nero. În luna octombrie a început prigoana aceasta și Petru, care scrie această epistolă, a trăit în Roma în vremurile acelea, în timpurile acelea. Dar trimite bisericii un semnal, un mesaj în care el, spre deosebire de Pavel, care spunea de dimineață, Pavel a fost omul care s-a inclus în generația răpirii. Și când el zice că Dumnezeu cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel, cu trâmbița, se va coborî și apoi întâi vor învia cei morți și apoi noi cei vii. El se include în cei rămași vii și care vor fi răpiți în nori. Petru însă a avut o altă viziune asupra acestor evenimente. Și Petru a fost convins că Domnul nu va veni în timpul vieții lui. Luminat de Duhul lui Dumnezeu, spune lucrul acesta în a doua epistolă pe care o scrie, capitolul 1, de la versetul 13. Dar socotesc că este drept, cât voi mai fi în cortul acesta, să vă țin treji aducându-vă aminte, căci știu că dezbrăcarea de cortul meu va veni deodată, după cum mi-a arătat Domnul nostru Iisus Hristos. Și ascultați, îmi voi da osteneala, dar ca și după moartea mea să vă puteți aduce totdeauna aminte de aceste lucruri. Petru știe că el va pleca din lumea aceasta și Domnul nu va veni așa cum îl așteaptă cei mai mulți și biserica va rămâne. Și este nevoie să rămână ancorată, să aibă cuvântul, să persevereze în credință, cunoscând tot mai mult cuvântul. Tare mult s-a luptat diavolul de-a lungul istoriei ca 2 Petru să nu fie în canonul Scripturilor. A fost respinsă în anii 140 de Marcion, primul canon al Scripturilor. A fost respinsă 2 Petru, alături de altele. Dar în mod deosebit 2 Petru nu recunoaștem această scriere. Au trecut ani, canonul muratorian prin 170 au respins și ei 2 Petru. Nici noi nu recunoaștem această scriere ca fiind de la Dumnezeu. Tare mult diavolul a încercat să elimine această parte din Scriptură. Pentru că în cartea aceasta, în epistola aceasta, într-un mod aparte, Pavel oferă bisericii o perspectivă clară, lămurită asupra vremurilor rele, vremurilor de pe urmă. Și ne uităm în Scripturi, în această epistolă și în întâia epistolă, pe care tot Petru o scrie, și vedem aici câteva lucruri, câteva aspecte care definesc în mod aparte vremurile rele ale sfârșitului. Vremurile de pe urmă. Când diavolul va încerca să dezlănțuie o campanie, un asalt final, l-am putea numi, asupra credinței, asupra creștinilor. Și spuneam deja că sunt unii care zic, frate, a fost greu tot timpul, a fost tot timpul rău pentru creștini. Puțin a fost bine. Puține au fost perioadele în care biserica s-a bucurat de pace. Dar greu a fost tot timpul. Nu-i nimic nou. De ce vă agitați? Pe vremea lui Nero, când a început prigoana împotriva creștinilor, creștinii erau o minoritate. O minoritate. La bunul plac al tuturor. Făceau cu ei ce vroiau ei. Ei, în vremurile în care noi trăim astăzi și când vedem ura dezlănțuită împotriva creștinismului, n-a mai fost în istorie niciodată așa ceva. Pentru că astăzi creștinii sunt peste 2 miliarde și jumătate. Nu e o minoritate. Și totuși
asistăm la o ofensivă a răului împotriva creștinilor, împotriva noastră. Și Petru atinge aspectul acesta în capitolul 2, versetul 1. Zice că acum, în norod, în vremea mea, spune Petru, s-au ridicat și proroci mincinoși, cum sunt și între voi, zice Petru. Dar după aceea, el aduce un eveniment sau implică aici un aspect profetic. În viitor vor fi învățători mincinoși. Vor apărea unii care vor încerca să răstălmăcească cuvântul lui Dumnezeu spre pierzarea lor. Vor apărea unii care vor încerca să elimine acest cuvânt. Și privim la acest aspect și vedem în vremurile noastre 3 aspecte care definesc aceste vremuri cumplite ca lepos, pe care noi le trăim astăzi, vremuri rele, oameni buni. Și primul aspect este acesta: o subminare a speranței creștine. O subminare. Subminare înseamnă o conspirație. Ceva ce se pune la cale împotriva unei orânduiri, a unui sistem, pentru a-l înlătura și a-l înlocui cu altceva. Când noi vorbim de subminarea speranței creștine, trebuie să definim speranța noastră. Și speranța noastră care este? Că Domnul se va întoarce, că Iisus va reveni. Și în Evrei 10, Scriptura spune să nu vă părăsiți dar în crederea voastră, pe care o așteaptă o mare răsplătire. Căci aveți nevoie de răbdare, ca după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu să primiți ce v-a fost făgăduit. Încă puțină, foarte puțină vreme și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Aceasta e speranța noastră, că Domnul vine, că mai e puțin și Domnul vine. Și speranța aceasta, de un mod aparte, este trasată, descrisă, expusă de Domnul Hristos în Ioan 14, când le vorbește ucenicilor că El se va duce și ei vor rămâne. Se tulbură, se necăjesc. Atunci Domnul zice să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în mine. Aveți credință în Dumnezeu. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce. Că acolo unde sunt eu să fiți și voi. Este speranța noastră. Și batjocoritorii în vremurile din urmă, Petru zice, întâi de toate, prea iubiților, să știți că vor veni batjocoritorii aceștia și vor submina speranța voastră. Și vor zice, unde-i făgăduința? E în Scripturi făgăduința. Este cuvântul lui Dumnezeu. Și cuvântul lui Dumnezeu se va împlini cu da și amin. Și batjocoritorii aceștia vin și subminează speranța noastră și pentru că a submina înseamnă a înlocui ceva cu altceva, de fapt cu ce vor ei să înlocuiască speranța noastră? Ceea ce spune Scriptura. Au purtat creștinii de-a lungul anilor pe unde au fost în sufletul lor vie această speranță. În greutăți, în prigoane, în suferință, în temniță, că vine Domnul, că va veni Domnul. A venit Domnul la unii și i-a întărit și i-a binecuvântat. Dar n-a venit fastuos, n-a venit pe nori încă, dar El va veni. El vine. Și noi credem că va fi ceva mai bun în viitor. Noi credem că ceea ce e mai bun pentru noi urmează. Și noi nu așteptăm remodelarea unei case vechi. Noi nu așteptăm o remodelare a pământului, a cerurilor, ci Petru spune, noi așteptăm ceva nou, o construcție nouă. Dumnezeu va face ceva nou. Ceea ce este acum va fi ars prin foc, va fi purificat și va fi un cer nou și un pământ nou. Și pe acel pământ nou, spune Petru, va locui neprihănirea. Astăzi locuiește nelegiuirea. Dar atunci, spune Petru, va locui neprihănirea. Aceasta e speranța noastră.
Ori astăzi oamenii de știință vin și ne spun să nu mai credeți povești. Să nu mai credeți. Va fi mai bine, zic ei. Dar nu Scriptura oferă soluție, ci știința. Și nu de mult NASA anunța o victorie, o descoperire deosebită. Apă pe Marte. Apă în stare lichidă pe Marte. Cândva în timpul anului, pe această planetă este apă în stare lichidă. Ceea ce înseamnă, spunea unul dintre specialiștii NASA, că pe Marte există viață, zicea el. Era punctul lui de vedere. Spunea el, din ce am văzut până acum, cred că pe Marte vom găsi viață. Nu știu ce forme de viață. Și oamenii aceștia, spun ei, nu Scriptura oferă soluție pentru mai binele umanității, ci știința. Știința. Alții vin și zic, trebuie să găsim tehnologii de a coloniza spațiul și alte planete. Pentru că altfel vom rămâne pe această planetă și vom muri. Dar noi avem capacitatea să găsim ceva resurse în spațiu. Știința oferă soluție omenirii, zic ei, nu Scriptura. Și astăzi, în școlile publice, peste tot, se spune mereu și mereu despre acest sistem prin care omul, de fapt, se poate proteja pe el și viitorul lui. Se spunea mult despre evoluționism, care este în școlile publice, Evanghelia școlilor publice, este evoluționismul. Zeci de ani în urmă, când a fost scoasă din școli această carte și a fost introdus evoluționismul, ceva nou pentru un om nou, pentru un viitor prosper, strălucitor. Și astăzi ne îngrozim, ne speriem și zicem, Doamne, ce se întâmplă cu școlile acestea? Știți ce sunt pe cale să devină școlile americane din zi în zi tot mai mult? Un mediu pentru maimuțe, o junglă în care fiecare vânează după bunul plac. Intră în armați de război cu arme de asalt și împușcă în stânga și în dreapta, că doar din maimuță venim. America culege astăzi roadele îndoctrinării bolnave cu evoluționismul în mințile copiilor. Și se comportă ca într-o junglă, pentru că li se spune și li s-a spus de către savanți că de acolo vin. Și încearcă oamenii vinovați pentru aceasta să se acuze reciproc cu discursuri seci. Care-i problema să interzicem armele? Dar spunea unul dintre ei, degeaba interzicem armele, că în America sunt uciși mai mulți oameni în școlile publice cu cuțitul decât cu arma. Răul este în inimă profund înrădăcinat. Pentru că au venit acești specialiști și au zis, e nu-i bună Scriptura, Evanghelia, trebuie evoluționismul. Dar totuși există un teren potrivit pentru voi, zic ei, în care puteți merge cu Evanghelia și vă dăm și beneficii. Temnițele, închisorile. Acolo tare aș vrea să văd un dascăl american mergând să le spună pușcăreașilor că vin din maimuță. Tare aș vrea. Dar nu merge niciunul. Se teme pentru propria lui viață. Se teme. În școlile publice însă, la niște copii naivi, nevinovați, poți să spui aceasta. Și apoi termină școala și încep mulți dintre ei cariera de deținuți profesioniști. Mulți din tinerii Americii sunt în închisori în vremea aceasta. Mulți. Mulți sunt în clinici de dezalcoolizare, în ospicii, mulți. Pentru că America a refuzat creștinismul, a refuzat speranța creștină și a refuzat Scriptura, o stigmatizare a Scripturii. Ce înseamnă a stigmatiza ceva? Înseamnă a arunca dispreț public.
Și a spune că această carte e învechită și nu are relevanță. E o culegere de legende, are câteva învățături de înțelepciune, dar cam atât. Ignoră total caracterul ei divin. Și Petru spune clar, în vremurile din urmă vor veni batjocoritori, care vor zice unde-i făgăduința venirii lui, și apoi, subminând speranța creștină, stigmatizează Scriptura, căci în adins, spune Petru, în adins se fac că nu știu că odinioară erau ceruri și un pământ scos prin cuvântul lui Dumnezeu din apă și cu ajutorul apei. Oamenii aceștia nu că nu știu, ei se fac că nu știu, ei ignoră cartea aceasta. Și asistăm în aceste zile la o stigmatizare a Scripturii în Statele Unite. Și parcă în ani de zile nu s-au întâmplat atâtea ca în ultimele 2-3 luni. Începând de la acea nefastă zi de 26 iunie, când Curtea Supremă a aruncat un stigmat public asupra acestei cărți, spunând că omul poate decide ce fel de viață trebuie să aibă, chiar dacă contravine Scripturii. Și de atunci au început să apară parcă în șir, în lanț, una după alta, tot felul de acțiuni care să arunce oprobiu public asupra Scripturilor. Și zilele acestea ați văzut și dumneavoastră, în miezul de noapte, monumentul celor 10 porunci de la Curtea Supremă din Oklahoma a fost mutat de acolo, pentru că lezează credințele unora și altora. Țara aceasta care s-a construit pe valorile iudeo-creștine, astăzi le stigmatizează. Apar astăzi oameni care spun, noi nu avem nevoie de Dumnezeu, noi nu avem nevoie de speranța asta din Scripturi, că noi putem să fim noi Dumnezei. De ce să așteptăm pe unul care se va întoarce cândva? Că oricum nu există. Și aceste zile, unul dintre cei mai inteligenți oameni, firește vorbind, dintre cei mai mari experți în inteligența artificială, spunea el, omenirea cu ajutorul nanotehnologiei va putea să ajungă la acea performanță în care să conecteze creierul uman cu cloudul. Și ne vom putea conecta în cloud și vom putea să comunicăm unii cu alții prin e-mail-uri din creier comandate. Și vom trimite poze unii la alții și spunea el, cea mai mare binecuvântare că nu vom mai avea probleme cu memoria, că avem backup suficient. Și aceasta în următorii 15 ani. Așa spun oamenii de știință. Nu mai avem nevoie să vină Dumnezeu, că vom fi noi niște semizei. De ce să mai vină? Nu avem nevoie de El. Speranța creștină subminată. Și apoi ceea ce spune Scriptura este stigmatizat în vremurile în care noi trăim astăzi. Apar oameni copleșiți de dragostea lui Dumnezeu, spun ei, tolerează păcatul, dau alte înțelesuri Scripturilor, exact cum spune Petru, răstălmăcesc Scripturile, ca și pe celelalte Scripturi spre pierzarea lor, spunând aici în versetul 16, vorbind despre reacția pe care ei o aveau și o vor avea la epistolele scrise de Pavel. Și apoi spune Petru, ei tot răstălmăcesc spre pierzarea lor. Și zilele trecute un preot de la Vatican, Christoph Caramsa, spunea el, de astăzi vreau să știe Biserica Catolică cine sunt. Un preot homosexual mândru de propria identitate. Așa a spus. Este publicat în Corriere della Sera, interviul lui. Acum, dacă ar fi un preot obosit, am zice, nu-i mare lucru. Dar preotul acesta este profesor universitar la 2 universități catolice. Este secretarul Comisiei Internaționale de la Vatican.
Și fiți atenți, este membru în Comisia de Păstrare a Credinței. Nu este oricine. Este o somitate. Și el vine și spune, biserica trebuie să accepte. Sunt mândru, zicea el. Și unul după altul încep oamenii să zică, poate așa o fi. O avea dreptate, că știe ce zice, că e profesor, e teolog de seamă, omul acesta. O subminare a speranței creștine și o stigmatizare a Scripturii. A arunca disprețul public asupra cărții acesteia, care este cartea lui Dumnezeu, care este cuvântul inspirat al lui Dumnezeu. Și Petru, în această a doua epistolă, folosește unul dintre cele mai importante pasaje care vorbesc despre divinitatea sau ineranța acestui cuvânt al lui Dumnezeu. Și spune el, avem cuvântul prorociei făcut și mai tare, la care bine faceți că luați aminte, ca la o lumină care strălucește într-un loc întunecos, până se va crăpa de ziua și va răsări luceafărul de dimineață în inimile voastre. Fiindcă mai întâi de toate să știți că nicio prorocie din Scripturi nu se tâlcuiește singură, căci nicio prorocie n-a fost adusă prin voia omului, ci oamenii au vorbit de la Dumnezeu, mânați de Duhul Sfânt. Acestea sunt vremurile în care noi trăim astăzi. Speranța noastră este pusă la îndoială și este subminată sistematic. Și se vrea a fi înlocuită cu speranța în știință, nu în Scripturi. Cuvântul acesta al lui Dumnezeu, Scripturile, este stigmatizat. Și dacă spui că îl crezi așa cum este, ești catalogat în fel și chip. Spunea un profesor american zilele trecute, de acum m-am decis să nu mai spun că sunt creștin în țara aceasta. Pentru că în țara aceasta creștin nu mai înseamnă nimic. Toți suntem creștini și toți păcătuim, toți își permit tot felul de lucruri. De acum am să-mi spun, cred în cuvântul Scripturilor. Sunt un credincios în cuvântul lui Dumnezeu. Acesta sunt. Și așa aș vrea să mă definez, spunea el. Trăim în aceste vremuri despre care Scriptura vorbește prin Apostolul Petru. Cum va fi tabloul acestor vremuri din urmă? Și ne uităm în zilele acestea și vedem sub ochii noștri întâmplându-se aceste grozăvii. Și pe lângă această subminare a speranței, pe lângă stigmatizarea Scripturilor, începem să asistăm chiar și aici, în țara libertății, la o suprimare a sfinților. A suprima înseamnă a înlătura, a elimina. De mii de ani, diavolul a început această campanie împotriva bisericii, împotriva credincioșilor. Și în vremea lui Petru a început această prigoană în care Nero i-a prins pe creștini, i-a legat pe cruce, a crucificat pe unii, pe alții i-a legat pe anumite prăjini și i-a incendiat să-i lumineze grădinile. Niște atrocități cumplite, dacă putem spune așa. Și astăzi asistăm la această formă de prigoană violentă, exact în părțile lumii în care Petru se adresează fraților în întâia sa epistolă. Către cei ce trăiesc ca străini împrăștiați prin Pont, Galatia, Capadocia, Asia și Bitinia. Siria de astăzi. Și diavolul a început acum să lucreze cu aceste două arme deodată, pe care el le-a folosit în istorie, dar separat. A lucrat când prin prigoană, când prin pervertirea cuvântului, când prin oare. Și în vremurile noastre a început din partea aceea unde este fundația creștinismului cu prigoana fizică și începe din partea aceasta unde este floarea creștinismului contemporan cu pervertirea. O bătălie, un asalt final pe toate fronturile împotriva creștinilor, împotriva eliminării sfinților,
din societate, care lezează, care condamnă prin modul lor de viață, ne face să ne simțim inconfortabil modului de viață, ne acuză prin trăirea lui. Și oamenii vor eliminarea sfinților și subminarea Scripturilor și subminarea speranței, pentru că dacă acestea rămân în mințile oamenilor, cu ele vine și perspectiva judecății. Că vine vremea în care Dumnezeu va judeca, spune Petru, și ei sunt păstrați în mod aparte. N-aș vrea să spun că nu se face probabil, dar sunt păstrați ca anumite animale să vină vremea în care să fie tăiate. Pentru asta sunt păstrați, pentru pedeapsa aceea, cumplită va fi. Și în vremurile noastre, din partea aceea a lumii, s-a început această prigoană fără precedent în istorie. În vremurile în care noi trăim, uitați-vă la ceas, la fiecare 5 minute, undeva pe acest pământ, un credincios moare pentru credință, nu din cauze naturale. Moare martir pentru credință. Sunt peste 100 de milioane de creștini astăzi în lume care trăiesc sub spectrul morții, care poate să vină oricând, în presiune, în groază, în spaimă. Este cea mai persecutată comunitate religioasă din lume la ora actuală. N-au nimic cu budiștii, n-au nimic cu hindușii, n-au nimic cu New Age, n-au nimic cu ei. Au cu creștinii. Pentru că diavolul știe împotriva cui să lupte. Cu ceilalți n-are de ce, că oricum sunt acolo. Sunt vremuri rele, oameni buni, în care Dumnezeu sub ochii noștri permite desfășurarea unor lucruri care ne vorbesc mai tare ca oricând, că Domnul este aproape. Că Domnul este aproape. Și încearcă oamenii să se ducă, să spună că duc libertatea în țările acelea, că îi vor evangeliza, au scris pe arme versete din Scripturi, că îi vor evangeliza pe irakieni. Când America a pus piciorul invadând Irakul, unul dintre viceprim-ministrii lui Saddam Hussein era creștin. Erau 3% creștini în Irak când au mers frații americani. Astăzi, creștinii sunt sub 1%. Ce eficiență! Toate acestea vorbesc de la sine. Pentru că nu aceasta e calea lui Hristos de a duce Evanghelia. Poți să pui referințe pe arme, că le pui degeaba. Că cei care ar trebui să le citească sunt împușcați cu acele arme. Trăim vremuri grele. Și Petru aduce acest semnal de alarmă înaintea noastră și ne îndeamnă să fim altfel de oameni, să fim oameni buni în vremuri rele. Și pune întrebarea aceasta, după ce explică cum va decurge istoria, inspirat de Duhul Sfânt, pentru că el spune că nimeni n-aduce o prorocie de la el, ci Dumnezeu îi insuflă aceasta prin Duhul Sfânt. Și el pune întrebarea aceasta. Acum dacă ați auzit și dacă știți că toate acestea au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi? Și aici dă și soluția. Să aveți o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind în felul acesta venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor pieri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului, inclusiv Marte, pe care au găsit apă. Știința nu oferă soluții. Ceea ce oferă soluții este această carte, este Scriptura. Este cuvântul lui Dumnezeu, care tratează cauza, care tratează răul din inimă, care iasă apoi în afară. Este cuvântul lui Dumnezeu, la care noi, ca și oameni buni, ce trebuie să fim, să luăm seama. Și Petru spune, bine faceți că luați seama.
Oamenii buni trebuie să persevereze în credință, să creadă făgăduința lui Dumnezeu, că ceea ce a spus Dumnezeu se va întâmpla, că a făgăduit că va veni și va veni după noi, că ne va lua să fim cu El, că acolo unde este El vom fi și noi într-o zi. Oamenii buni trebuie să creadă în vremuri rele. Oamenii buni, spune Petru, trebuie să cunoască în vremurile rele, să cunoască Scriptura, să cunoască cuvântul lui Dumnezeu. Și apoi, oamenii buni în vremuri rele trebuie să crească, să se maturizeze în sfințenie, să devină mai aproape de Domnul, pentru că Domnul este tot mai aproape. Nu putem face nimic în Siria. Nu prea putem să facem ceva nici pe aici. Dar Petru ne zice foarte clar, puteți face ceva pe cel mai important teatru de război, în voi înșivă. Acolo unde diavolul vrea să ducă bătălia finală, în inima fiecăruia, în mintea fiecăruia, prin subminarea speranței, prin stigmatizarea Scripturii și mai apoi prin eliminarea sfinților. Concentrați-vă pe acest teritoriu, spune Petru. Luați aminte la voi înșivă, pentru că acolo puteți face totul. Pentru că ați primit totul, spune Petru. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot în ce privește viața și evlavia. Tot ne-a dăruit Domnul prin Iisus Hristos. Prin El, prin care ne-a dat făgăduințele Lui nespus de mari și scumpe. Ca prin ele să ne facem părtași firii dumnezeiești. După ce am fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. Și apoi continuă îndemnul acesta. De aceea, dați-vă și voi toate silințele, adică luptați-vă în lăuntru vostru, cu firea voastră, cu temerile voastre, cu falimentele voastre. Dați-vă toate silințele ca să uniți cu credința fapta. Cu fapta cunoștința, cu cunoștința înfrânarea, cu înfrânarea răbdarea, cu răbdarea evlavia, cu evlavia dragostea de frați, cu dragostea de frați iubirea de oameni. De ce, Petre? Căci dacă aveți din belșug aceste lucruri în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori în ce privește de plina cunoștință a Domnului nostru Iisus Hristos. Avem totul în ce privește succesul în lupta cu noi înșine. Avem în Hristos totul și este aproape. Este aproape vremea când Domnul va veni, când Domnul va suna din trâmbiță. Ce fel de oameni ar trebui să fim noi? E o întrebare la care trebuie să medităm. Ce fel de oameni suntem noi, chiar în vremurile acestea? Și în seara aceasta, stând înaintea Domnului și a cuvântului Său, trebuie să ne întrebăm, Doamne, ce fel de oameni suntem noi? Ne temem de toate care se aud? Anul acesta apare un zvon la anul altul? Groaza se instaurează în mințile oamenilor, fiind tot mai ușor o masă ușor de manipulat? Doamne, noi ce fel de oameni ar trebui să fim? Și Pavel îi spune lui Timotei că în vremurile din urmă, oamenii răi și înșelători vor merge din rău în mai rău. Răul se va dezvolta, se va propaga exponențial. Și lui Timotei îi spune, tu dar depărtează-te de astfel de oameni. Și fii un om bun, fii un om bun în vremuri rele. Un poet român spunea foarte profund, nu-i destul să fii bun, trebuie să fii și bun de ceva. Nu-i destul să fii bun, că-s mulți oameni buni în lumea asta, mulți oameni morali care zic, păi eu n-am furat, n-am spart casa, n-am treabă, n-am nici cu voi, cu pocăiții, eu sunt în mediul meu, eu sunt bun, dar nu-i bun de cer, că moralitatea nu mântuiește pe nimeni, că dacă ar fi fost așa, n-ar fi murit Hristos. Noi trebuie să fim oameni buni, dar să fim buni de cer.
Și aceasta doar perseverând, doar dându-ne toate silințele, ca după ce am fost izbăviți de Hristos, să unim în viața noastră, să punem câte o cărămidă la caracterul creștin, la chipul lui Dumnezeu în noi. Oameni buni în vremuri rele. Dumnezeu să binecuvinteze Biserica Betania cu astfel de oameni. Dumnezeu să binecuvinteze generația tânără din Biserica Betania. Să fie astfel de tineri care să respingă tot ceea ce vine să arunce stigmat asupra Scripturii și care să-și asume public credința în Dumnezeu. Nu doar în acea parte a lumii vedem la acei oameni violenți care ucid. În anul trecut au crucificat 2000 de creștini, ISIS. Au incendiat oamenii punându-i în cușcă. Au decapitat zeci de ei pentru deliciu public. Și zicem noi, asta e acolo, în părțile acelea. Dar nu mai este numai acolo, este și aici deja. Oregon, când au fost împușcați acei tineri, ești creștin? Da. Ești creștin? Da. Și spuneam la rugăciune cândva, mă mir de al doilea care a spus da. Pentru că primul spunând da, a zis el, poate mă va scăpa și poate ăsta caută musulmani să-i omoare, să se răzbune. Și aflând că-s creștin, mă va lăsa liber. Dar l-am pușcat. Și al doilea, acum văzând ce a făcut, să mai spui da? Știind ce te așteaptă? Ai fi spus da? Aș fi spus eu da? Foarte complicat. Foarte complicat. Dar îmi întăresc convingerea că în astfel de momente, peste astfel de oameni, se coboară într-un mod aparte Duhul lui Dumnezeu și îi întărește. Pentru că altfel, niciunul n-ar putea să spună da. Dacă n-ar fi Duhul lui Dumnezeu în el, care să-l întărească și care poate, ca fi lui Ștefan, să-i ofere înaintea morții perspectiva slavei. Ce minunat să trăiești cu Domnul! Ce minunat să-ți înnoiești nădejdea, bazat pe făgăduințele Lui din Scripturi. E aproape Domnul, e aproape. Dar ne vrea oameni buni pentru vremuri rele. Și vă invit să stăm ridicați cu toții și meditând la cuvântul acesta, la ceea ce cu siguranță Duhul Domnului a mai alăturat în mințile noastre ale fiecăruia, chiar în seara aceasta, să stăm înaintea Domnului cu sinceritate și să spunem, Doamne, îți mulțumim pentru Scripturi. Doamne, îți mulțumim pentru Duhul Sfânt care lucrează în noi chipul Tău. Doamne, îți mulțumim că ne mărești credința și Doamne, îți mulțumim că al Tău cuvânt rămâne în picioare, că Tu vei veni, că Tu ești aproape. Amin. Cu toții să